Noile tehnologii au dus la lumină vestigii incredibile ale lumii antice. Multe dintre ele, precum templul de la Göbekli Tepe, vin să descrie istoria lumii așa cum o știam. Civilizația umană este mai veche, mai complexă decât ne-am fi imaginat, iar descoperirile pe care vi le prezentăm, multe dintre ele neelucidate, vin să susțină această teorie. Lumea își amintește filmul lui Steven Spielberg din 1981, Indiana Jones și călătoriile Arcei Pierdute. În scena de început, o piatră sferică gigantică pică peste Indiana Jones, imagine care trimite la arsenalul povestilor SF atât de gustate de public în anii 70-80. Culmea este că puțini știau la acea vreme despre existența cu adevărat a unor sfere uriașe din piatră, care poate i-au inspirat și pe producătorii filmului. Căci într-adevăr în Costa Rica au fost descoperite asemenea sfere sau bile, sau las bolas, cum le spun cei din partea locului, de fapt sculpturi în piatră, vestigii din perioada istmo-columbiană, adăugate în 2014 pe lista UNESCO. Sferele din piatră au fost găsite în 1939 de niște angajați ai unei companii care curățau terenul pentru o plantație de banane. Atunci nu mirarea a fost foarte mare cât curiozitatea, neînțelegând adevărata valoare arheologică și crezând că în interiorul sferelor de piatră există aur, visul oricărui muncitor cu ziua, multe dintre acestea au fost aruncate în aer cu dinamita. Dezamăgirea a fost uriașă, era doar piatră și atât. Altele s-au deteriorat în timpul transportului. Azi, conform datelor furnizate de profesorul John Hobbs, în Costa Rica există 300 de sfere de piatră. Cea mai mare este în greutate de 16 tone, măsurând 2,5 metri, iar cea mai mică nu depășește mărimea unei mingi de basket. Cel mai mare mister este legat de utilitatea lor, la ce foloseau. Nu există cuvinte sau semne gravate pe ele, dar nici documente scrise despre existența lor. Asta din pricina faptului că civilizația celor care le-au creat a dispărut la câțiva ani după cucerirea spaniolă. Partea și mai curioasă este faptul că nici măcar povești, mituri sau legende despre ele nu există, așa că experții cred că este vorba de sculpturi simbolice sau de o influență a extraterestrilor, o teorie care, din păcate, nu și are niciun fel de resort în lumea reală. Oamenii de știință au estimat că Pământul are o vechime mai mare sau mai mică de 4,5 miliarde de ani, precedând chiar existența umană. Într-adevăr, există mult mai multe de învățat despre planeta noastră de origine decât ceea ce am fost învățați în școli. Deci, atunci când a apărut online o fotografie cu o gheară de pasăre neobișnuit de masivă, oamenii nu au putut să nu fie uimiți de ea. Gheara uriașă a fost descoperită de membrii Societății de Speologie din Noua Zeelandă în 1987. Experții treceau prin sistemele de peștere ale muntelui Owen din Noua Zeelandă când au dezgropat o descoperire uluitoare. Era o gheară care părea să aparțină unui dinozaur și, spre surprinderea lor, încă mai avea mușchii și țesuturile pielii atașate la ea. Mai târziu au aflat că talonul misterios aparținea unei specii de păsări dispărute numite moa. Născute în Noua Zeelandă, moașii, din păcate, au dispărut cu aproximativ 700 până la 800 de ani în urmă. Deci arheologii au susținut că gheara mumificată de moa trebuie să fie avut peste 3300 de ani vechime. Linia moa a început cel mai probabil cu aproximativ 80 de milioane de ani în urmă pe vechiul supercontinent Gondwana. Derivând din cuvântul polinezian pentru păsări, moasurile erau alcătuite din 3 familii, 6 genuri și 9 specii. Aceste specii au avut dimensiuni variate, unele aveau dimensiunea unui curcan, în timp ce altele erau mai mari decât un struț. Dintre cele 9 specii, cele mai mari 2 aveau o înălțime de aproximativ 3,6 metri și o greutate de aproximativ 230 de kilograme. Moasa a fost cel mai mare animal terestru și erbivor care a dominat pădurile din Noua Zeelandă. Înainte de sosirea umană, singurul lor prădător era vulturul Hast. Între timp, sosirea polinezienilor, în special a maorilor, datează de la începutul anilor 1300. Mulți oameni de știință au susținut că dispariția lor se datorează în principal vânătorii și reducerii habitatului. Aparent, Trevor Wadley, un paleozoolog cunoscut pentru cercetările sale extinse asupra moa, a fost de acord cu această prezumție. Concluzia inevitabilă este că aceste păsări nu erau senescente, mai degrabă erau populații robuste și sănătoase atunci când oamenii l-au întâlnit și au terminat-o.
Dar orice ar fi dus la apariția acestor specii, rămășițele lor trebuie să ne servească drept memento pentru a proteja alte specii pe cale de dispariție. O structură de rocă asemănătoare unei piramide se găsește la o adâncime de 25 de metri lângă insula Yonaguni, în Japonia. Totalitatea formațiunilor uriașe de stâncă dă senzația că în adâncuri s-ar găsi ruinele unui oraș antic scufundat cu mii de ani în urmă. Cea mai mare structură are o formă complicată ca o piramidă în trepte și se află la o adâncime de 25 de metri pe coasta insulei Yanagumi, potrivit The Epoch Times. Masaki Kimura, un geolog de la Universitatea Ryukyus din Japonia, s-a scufundat de-a lungul a mai mult de 15 ani la Yonaguni și a întocmit o hartă detaliată a acestei structuri subacvatice, găsind multe similitudini cu siturile arheologice terestre. De exemplu, o structură semicirculară dintr-o platformă de stâncă seamănă cu intrarea în castelul Nagasuku din Okinawa al dinastiei Ryukyu din secolul al XIII-lea. Două pietre megalitice uriașe de 6 metri înălțime, așezate în poziție verticală una lângă cealaltă, seamănă cu formațiunile de pe muntele Nabeyama din provincia Gifu. Geologul Robert Soch de la Universitatea din Boston, cunoscut pentru cercetările sale privind Sfinxul, a avut diferite opinii referitoare la structurile de la Yonaguni. Inițial, el a crezut că structuri asemănătoare unor platforme și a unor terase sunt formațiuni naturale după efectuarea unor scufundări la situl respectiv. Scoce a luat niște probe de rocă și analizele au arătat că ele erau formate din nămol și gresie geologică care s-au depus acum 20 de milioane de ani. Kimura admite că structura de rocă de la bază este naturală, dar afirmă că formele de deasupra sunt făcute de oameni. În urma unei scufundări ulterioare, Soch a fost de acord. Ar trebui să luăm în considerare posibilitatea ca monumentul Yonaguni să aibă o structură de bază naturală care a fost consolidată și modificată de oameni din cele mai vechi timpuri. Multe structuri au fost descoperite de către cercetători în urma explorării. Una dintre ele pare o statuie asemănătoare Sfinxului. Acest sfinx subacvatic seamănă cu un chinez sau cu vechiul rege din Okinawa, a mai spus Kimura. Din apropiere au mai fost recuperate și niște tăblițe de piatră, una dintre ele fiind cunoscută sub numele de piatra Rosetta din Okinawa, pe care erau gravate simboluri similare cu hieroglifele egiptene. Mesajul nu a fost descifrat, dar ar putea fi povestea orașului pierdut. Simbolul piramidei este gravat de mai multe ori pe tăblițele găsite. Piramida subacvatică și celelalte relicve descoperite la Yonaguni ar putea fi dovezi ale unei civilizații avansate care a existat în timpul ultimei ere glaciare. Cel mai mare obelisc pe care egiptenii antici l-au sculptat vreodată este cunoscut sub numele de Obeliscul Neterminat. El poate fi vizitat astăzi exact în locul în care a fost început să fie prelucrat cu mii de ani în urmă. O parte din obeliscul aflat în Egipt, lângă Asuan, a fost finisată, în vreme ce porțiunea de dedesubt a rămas atașată de roca mamă, din care ar fi trebuit să fie extras. Lungimea obeliscului trebuia să fie de aproape 37 de metri. Specialiștii estimează că un asemenea bloc de granit ar avea 1000 până la 1200 de tone greutate. S-ar putea crede, având în vedere aceste dimensiuni, că egiptenii au abandonat uriașul obelisc după ce fusese cioplit în bună parte din cauză că s-ar fi aflat în imposibilitatea de a-l transporta ori așeza în poziție normală, adică verticală. Însă o astfel de opinie nu poate fi întreținută decât printr-o gândire superficială. După o anevoioasă muncă de cioplire, prin aducerea sa la forma dorită, blocul masiv de granit s-a fisurat. Opinia cea mai des întâlnită este că tocmai de aceea a fost abandonat. În momentul de față nu se poate spune cu precizie când a debutat activitatea de prelucrare a blocului de granit și de separare a acestuia de roca mamă, dar se presupune că acest lucru s-a petrecut în epoca reginei Hatshepsut din dinastia a VIII-a. Se pare de asemenea că meșterii pietrari nu au găsit în altă parte un alt bloc de granit din care să poată să fie obținut un obelisc de asemenea dimensiuni cu o lungime de peste 36 de metri. Cu toată grija depusă ulterior în finisarea sa, obeliscul neterminat a rămas în voia sorții, acoperit fiind de colbul milenilor până când a fost redescoperit cu ani în urmă. S-ar putea crede că vechii egipteni s-au folosit de dălți metalice pentru a șlefui blocurile de granit spre a le duce la netezimea dorită. De fapt, ei utilizau bucăți de dolerit, o rocă magmatică cu o compoziție asemănătoare bazaltului în acest scop.
Doleritul este de altfel una dintre puținele roci mai dure decât granitul. Între experți, opiniile sunt împărțite. Unii susțin că fisurarea blocului de granit a determinat abandonarea obeliscului, în vreme ce alții spun că motivul acesta nu ar fi suficient, dar fiind imensul volum de muncă ce fusese depus pentru a aduce obiectul în forma observabilă astăzi. Aceștia din urmă spun că motivul abandonării ține de credințele și superstițiile egiptenilor antici. La rândul său, un celebru autor, Chris Dunn, sugerează că fisura ar fi apărut ulterior părăsirii blocului de granit. Dacă motivul adevărat al abandonării operei rămâne o enigmă istorică, un mister la fel de mare este legat de modul în care obeliscul neterminat ar fi urmat să fie transportat și ridicat cu toate cele 1200 de tone ale sale. Și ar putea închipui cineva că oamenii care au construit Sfinxul din Giza sau piramida lui Cheops ar fi început să cioplească un bloc de granit de asemenea dimensiuni, fără a fi sigur că îl vor putea transporta ulterior la destinație? Iată o întrebare la care într-adevăr nu avem niciun răspuns. Liniile Nazca sunt o colecție de geoglife gigantice, desene sau motive gravate în pământ, aflate în câmpia de vest peruviană la aproximativ 250 de mile sud de Lima, capitala Perului. Create de cultura antică Nazca din America de Sud, reprezentând diferite plante, animale și forme, liniile Nazca vechi de 2000 de ani pot fi apreciate pe deplin doar atunci când sunt privite din aer, având în vedere dimensiunea lor. În ciuda faptului că au fost studiate timp de peste 80 de ani, geoglifele, care au fost desemnate Patrimoniu Mondial UNESCO în 1994, sunt încă un mister pentru cercetători. Ce sunt de fapt liniile Nazca? Există 3 tipuri de bază de linii Nazca: linii drepte, modele geometrice și reprezentări picturale. Există mai mult de 800 de linii drepte pe câmpia de coastă, dintre care unele sunt de 48 de kilometri lungime. În plus, avem peste 300 de modele geometrice care includ forme de bază cum ar fi triunghiuri, dreptunghiuri și trapezuri, precum și spirale, săgeți, zigzaguri și linii ondulate. Liniile Nazca sunt probabil cel mai bine cunoscute pentru reprezentările aproximativ 70 de animale și plante, dintre care unele măsoară până la 370 de metri lungime. Exemplele includ un păianjen, un colibri, un cactus, o maimuță, balenă, o lamă, o rață, floare, un copac, o șopârlă și chiar și un câine. Poporul Nazca a creat de asemenea și alte forme, cum ar fi o figură umanoidă, poreclit astronautul, mâini și unele reprezentări neidentificabile. În 2011, o echipă japoneză a descoperit un nou desen care pare să reprezintă o scenă de decapitare, care la aproximativ 4,2 metri lungime și 3,1 metri lățime este mult mai mică decât alte figuri Nazca și nu este ușor de văzut în studiile aeriene. În 2016, aceeași echipă a găsit un alt desen, de această dată care descrie o creatură mitică de 30 de metri lungime, care are mai multe picioare și marcaje pătate și scoate limba. Iar în 2018, arheologii peruani au anunțat că au descoperit peste 50 de noi geoglife în regiune, folosind tehnologia dronelor pentru a cartografia reperele în detalii fără precedent. Antropologii cred că civilizația Nazca, care a început în jurul anului 100 înainte de Hristos și a înflorit până la 700 de era noastră, a creat majoritatea liniilor Nazca. Culturile Chavin și Paracas, care preced Nazca, ar fi putut crea de asemenea unele dintre ele. Liniile Nazca sunt situate în câmpiile deșertice ale bazinului Rio Grande de Nazca, un sit arheologic care se întinde pe mai mult de 75.000 de hectare și este unul dintre cele mai uscate locuri de pe pământ. Podeaua deșertului este acoperită de un strat de pietricele acoperită cu oxid de fier de o culoare ruginie. Popoarele antice au creat desenele lor prin eliminarea pietricelelor de pe suprafață de la 12 la 15 cm, dezvăluind nisipul mai deschis de culoare de mai jos. Probabil au început cu modele la scară mică și au mărit cu atenție proporțiile modelelor pentru a crea aceste uriașe desene în nisip. Cele mai multe dintre geoglifele cunoscute s-au format prin îndepărtarea rocilor doar de la marginea figurilor, în timp ce altele s-au format prin îndepărtarea rocilor din interior. Având în vedere cantitatea scăzută de ploaie, vânt și eroziunea din deșert, desenele au rămas în mare parte neatinse de-a lungul secolelor. Care este semnificația acestor desene? Un arheolog peruvian extrem de cunoscut a început un studiu semantic al liniilor din 1926, dar geoglifele au câștigat o atenție largă doar când piloții au zburat deasupra lor în 1930. De atunci, experții au început să studieze semnificația acestor linii.
La sfârșitul anilor 1930 și începutul anilor 40, istoricul american Paul Kosok a studiat geoglifele de la sol, dar și din aer. Bazându-se pe poziția relativă a uneia dintre liniile pe care le-a studiat, la soare în jurul solstițiului de iarnă, el a concluzionat că acestea au un scop legat de astronomie. La scurt timp după aceea, Maria Reiche, un arheolog și traducător german, a concluzionat de asemenea că desenele au avut un scop astronomic și calendaristic. I-a mai crezut că unele dintre geoglife care înfățișau animale erau reprezentarea unor constelații. La sfârșitul anilor 1960 și începutul anilor 70, alți cercetători, inclusiv astronomul american Gerald Hawkins, au examinat liniile Nazca și nu au fost de acord cu explicația. În schimb, au găsit tot fel de explicații science fiction, cum ar fi cele referitoare la extraterestri sau astronauții antici. Cercetări mai recente au sugerat că scopul liniilor Nazca a fost legat de apă, o marfă valoroasă în ținuturile aride ale câmpiei de coastă peruviene. Geoglifele nu au fost folosite ca un sistem de irigare sau ca ghid pentru a găsi apa, ci mai degrabă ca partea unui ritual pentru zei, un efort de a aduce ploaia atât de necesară. Unii cercetători indică reprezentările animalelor, dintre care unele sunt simboluri pentru ploaie, apă sau fertilitate. Ele au fost găsite și în alte locuri antice peruviene, pe ceramică, ca dovadă a acestui teorii.